Bună dimineața, prieteni! Este miercuri, 3 mai, 7:30, eu deja sunt trează de pe la 6:30, 6:45. I-am dat lui Eli să mănânce și am pus-o înapoi la Nani. Apoi eu am venit, mi-am făcut o cafea, am băut-o deja și mi-am făcut un smoothie și am zis că hai să încep un nou vlog. Și am zis că hai că începem, mi-am băut cafeaua. Cafeaua, eu nu-mi pun zahăr, nici lapte nea momentan. Câteodată mai pun un picut de lapte de cocos, foarte puțin, deci nu are 5 calorii, nici nu pun acolo în aplicație. Eu folosesc aplicația asta pentru că mi-este comodă. Sunt foarte multe aplicații unde poți să-ți calculez caloriile, ce ai mâncat și chiar și în română, cred. În fine, eu mă găsesc bine cu asta. Asta am găsit-o când am început acum un an jumate să slăbesc, sau mai mult de un an jumate. Și am rămas cu ea, acum că nu, mie câteodată nu-mi plac schimbările. Câteodată îmi plac, dar în unele momente nu-mi place să schimb chestii cu care m-am obișnuit. Dar ăsta este smoothie-ul meu de azi dimineață. Vă pun pe ecran ce conține, mi l-am făcut eu după ochiul meu. Ce este la fel de fiecare dată în smoothie-urile acestea este că am o linguriță de semințe din, adică de fapt 5 grame, eu cam așa pun 5 grame de semințe din măcinate deja și 30 grame de spanac. Și apoi pun fructe, bază la cum mi-le împart eu. Și ajunge să aibă aproape 200 de calorii mereu. N-are exagerat de multe calorii. Am pus, azi dimineața am pus ce aveam o curățit în frigider, mai aveam o bucată de ananas și aveam niște piersici în cutie și le-am pus și am mai pus o banană pe lângă, nu prea mai aveam cine știe ce. După amiază cred că o să-mi pun portocală și mai am eu ceva fructe roșii în congelator. Fructe de pădure, așa că o să pun din acele probabil și o să fac așa un smoothie diferit. Dar cam așa îl fac mereu. Acum mă apuc să ascult din Biblie și după ce termin de ascultat în Biblie o să-mi pun audiobook dacă nu se trezește încă nimeni. Și între timp îi pregătesc biberoanele lui Jaden pentru astăzi, laptele meu. Sper să mă țin că ieri am mâncat mai mult aseară. Bine, n-am mâncat prostii, dar mi-era foame la un moment dat, nu știu cum, acasă sau foame de lup. Și am mâncat ce rămăsese 3 cârnați făcuți în air fryer. Și apoi am mâncat niște, mi-era fost de dulce, de nu mai puteam, și am mâncat niște curmale. Dar sper că a fost one-off. Știți, câteodată ai nevoie de ziua aia când ai nevoie să mănânci un pic mai mult și apoi te pui înapoi pe programul tău. Dar nu știu, hai că vă las și ne vedem în data. Astăzi, la deveni mai minimalist, trebuie să reorganizez în frigider și în congelator. Așa că am scos aici acum ultimul sertar din congelator, unde am laptele. Nu pot să îl dau lui Eli majoritatea laptelui de aici, așa că o să vreau să mă uit acum să văd și o să încep să-l pun să-l decongelez, să îl mai pun în băiță măcar, pentru că lui Jaden nu-i place gustul la laptele care a fost congelat. Și lui Eli nu pot să-i dau laptele vechi, pentru că eu consumam lactate și ea nu are voie să aibă lapte în perioada când aveam lactate, că o să o doară burta. În fine, și am zis că hai să reorganizez, să încep să decongelez dintre ele ca să încep încet cu încetul să-mi eliberez acest sertar, dar știu și eu exact cât am, că e plin aici, așa. Și am zis că vă țin cu mine, că toată luna asta vă țin cu noi când facem să devenim mai minimaliști. Life has changed.
Asta e prânzul meu. Mi-am făcut un fel de scrob așa cu legume. Am pus niște dovlecel verde, ceapă, roșii, ceva ciuperci, un pic de șuncă, foarte puțin. Și apoi am pus două ouă și cu o linguriță doar de ulei de măsline într-o tigaie. Și castraveți. Nu cred că are mai mult de 600 de calorii, dar o să încerc să pun acolo în aplicație să văd dacă îmi iese. Dar nu cred, cred că are 400-500 de calorii maxim. În fine, asta este prânzul meu. Nu am mai mâncat nimic până acum. Și mă opresc acum să mănânc. Ce-ai zis, Aiden? Tigâdile? Mommy, she doesn't know when she pulls my body, Mommy. She doesn't know, Mommy. Bam, bam. Bam, bam. Nu mănânci Jaden. Nu mănânci Jaden. E prea tare. E hot. E prea tare. Nu faci a Jaden bite. Nu faci așa. Să nu-l muști pe Jaden. Dar ea are dinți. Nu poți să te muști. Nu. She doesn't have teeth. Nu are dinți. Nu poți să te muști. Only I have teeth. Păi tu să nu muști pe ea, da? Ok, mama, I won't. Ce faci tu, Eli, tu? Ce faci tu, Eli? Mi-am calculat caloriile la mâncarea ce mi-a făcut și avea foarte puține calorii. Și chiar mi-era foame. Și am mâncat un pic de unde arahide cu o banană mică. Nu cred că am mâncat exact cât unde arahide am pus-o acolo neapărat, dar nu dacă am mâncat mai mult. Nu cred că am mâncat mai mult decât am pus acolo. În fine, am mai pus aruncatul fix ce am pus acolo. Că mi-am dat seama că ce mi-a făcut eu era foarte puțin. Mama acolo. Mama acolo. Și el s-a trezit, a mâncat. Băiu! Băiu! Și tati la muncă. Tati la muncă, da. Și Eli e frumoasă. Bun. Mai get best. Mai. Ce, Jaden? What? Încet. Ok. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Hey. Hey. I'll do a kiss or say, Mommy. Mama, I love Faye. I love her, Mommy. I like her. Hey, Mommy. Mommy, I want to turn on me. Oh, wow. Just look how she turned, Mommy. Da, mama, sunt vârti. Hai. Hai. Las-o singură, că se face singură. Se joacă acolo la perna aia că îi place. Să mai pune ea în piciorușul ei. Se ridică burta în sus. Îmi place și... Noi am pus... Am spus că până la sfârșitul lunii mai o să-mi meargă, cred, în patru labe. Așa că o să vă arătăm și vouă, dar sigur așa o fi. Nu știu, mi se pare că prea rapid să mișcă. Da. Dar las-o, că dacă pui mâna așa, nu mai poți să mai... Ce faci tu? Ai ajuns lângă mama? Yeah. Tu, bebeluță mică, tu când vin și te mănâncă astea așa de frumoase. Uite-ți piciorușul ăsta, cum sunt lupate așa, sunt lupate prin piciorușul așa frumoase. Nu, că acum ele nu vrea să facă nani, că abia au dormit. S-au trezit acum. După o să facă nani și o să facă și mama nani cu ele. Not now, later. Mami, tu ai fit.
Este curent, mami. Arăt ca ploaia, da. Ai, da, hai mai joacă-te acolo cu Eli, ok? Îi dăm lui Eli. Îi dăm lui Eli spanac. L-am făcut într-o oliță. Și dă să iei că, mami. She doesn't. She looks like she's eating it. Yes. She, Andy, you can do computer, mommy. No, Andy face teme la computer. Yeah. Ai, îi place spanacul. Mind if I go to you? Încet, încet, nu azi. In the night he goes. Mami, I must call your boy. Bam, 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 bam. Lasu-i, Jaden. Ei, it's Jaden. Mami, what's this? What does this taste? It tastes like spinach, uite. Ei, it's this thing. Spinach. Spinach. And mommy, I like peony, mommy. Mm. With jam and butter. Da. We don't have them. There's no, mommy. Mm. There's no anything. It needs to come from Spezza. Mm-hmm. Mommy. Unde mai vrei? Why is feeding Ellie? That's spinach. Why is feeding Ellie that, mommy? Why? Așa. This is spinach. My, what did you do? We got this on our kitchen. When can we go to Nucoleta? Not now. Las mă să-i dau ciul Ieli. I want to go to Nucoleta. Hey! O să vă pun aici cărticica cu reorganizarea în frigider și în congelator. Pentru că trebuie să venim cu cumpărăturile. Asta e filmat a doua zi, dar voi vedeți vlogul de ieri, totul este complicat. În fine, voi o vedeți. Asta e a treia zi de minimalism. Este să faci reorganizare în frigider, așa că asta o să fac. Nu o să fac pe frigider, pentru că aia o să fac într-o zi când sunt foarte liberă, pentru că e ceva foarte complicat acolo și pe mobil, dar în fine, hai că vă țin cu mine în timp ce mă apuc să fac lucrul acesta și mai bine așa șterg un pic rapid rafturile, nu spăl complet, că l-am spălat nu de mult. Și nu asta este neapărat scopul minimalismului, challenge-ului ăsta de minimalism, dar o să vedem ce nu-mi trebuie în frigider, ce trebuie să scot și să las așa cât de cât ordonat. With you, I will walk this world, will walk this world. With you.
Asta e ce am scos din frigider, care trebuie să le arunc aici, scăzute. Nu sunt foarte multe, dar îmi pare rău să arunc. Și astea le-am scos să le gătesc, pentru că, oh, în afară de ciuperci, am uitat să pun ciuperci înapoi, gata, ciuperci le-am pus. Asta trebuie, este un aluat de biscuiți mai vechi, care trebuie să-l fac, e vechi. Ăsta este aluat de cookies, chocolate chip cookies, care l-am pus aici și o să le fac. Și astea sunt niște foietaj care scad mâine, dar o să fac ceva cu ele astăzi, pentru că oricum îmi vin cumpărăturile de seară, ar trebui să am mai puțin în frigider. Și aici mai aveam câteva căpșunele și o să le fac așa un mic gem, să zicem așa. Tot așa le aveam de ceva timp și numai bine asta am făcut eu ca minimalism în congelator și frigider. Am scos anumite lucruri care scad și să le fac să nu le arunc și să mai reînnoiesc lucrurile care sunt vechi acolo. Prieteni, n-am mai filmat cine știe ce astăzi, că cumpărăturile nu au venit astăzi, vin mâine. Și după ai făcut o greșeală. Dacă nu găsesc, dar nu știu, mă întrebam eu după, dar de ce nu mai vine e-mail cu cumpărăturile? Și pe m-am dat că nu mai găsisem astăzi slot să vină, că am cumpărat online de la Sainsbury. Așa că vin mâine seară și n-am mai făcut eu cine știe ce. V-am pus eu partea cu spălat frigiderului, dar am făcut-o de fapt a doua zi, de când filmez eu părticica asta. Deci eu acum vorbesc și prorocesc că mâine o să spăl frigiderul. Și voi ați văzut-o deja. E foarte complicat treaba aici. N-ai să speli mâine. Dar nu trebuie să spăl. Teoretic, în frigider trebuie să scot. O să le scot, pentru că trebuie să vină cumpărăturile. Să le scot să văd ce-i scăzut și să arunc ce nu e necesar. Asta e declutter, practic. Că aduc aminte că fac luna mai, minimalist mom se cheamă, și toată luna mai iau orice părticică din casă, așa, în fiecare zi câte o părticică mică, și umblăm pe acolo și vedem ce nu trebuie, ce-i stricat, ce-i expirat, ce nu mai ne trebuie, ce se dă mai departe, pot să vând sau tot așa mai departe, în fine. Și da, momentan am făcut aproape 2 zile din ele. Azi 2 mai, nu, azi 3 mai. Azi trebuia să fac frigiderul, da, de aia 3 mai, da. Trebuie să termin, am rămas în urmă la bucătărie. În fine, mă revanșez eu weekendul ăsta, că Adrian e acasă mai mult, e un weekend lung, e weekend de coronation. Apropo, trebuie să fac ceva de... Am pus că fac brownie și că ducem nu știu ce pentru coronation lunch, da. Că se face la aceeași chestii, la fiecare masă se face aceleași chestii, niște sandwich-uri și să alegi din listă ce vrei să faci și mâncăm la fel. O să vedeți și voi. Ideea este că seara asta am decis că am renunțat la dieta mea. Nu am renunțat neapărat, adică am avut o zi foarte stresantă și n-am rezistat și am mâncat și eu. Că eram foarte stresat. Eu când sunt stresat mănânc. Și chiar am avut mult mai mult lapte seara asta. Chiar mă cam chinuiam cu laptele zilele trecute. Un pic mi se diminuase lactația și asta nu era ok. Dar așa, numai bine a fost, că a venit și Adrian acasă și a zis el să gândea la dietă și numai bine s-a decis și el și a zis că vrea să fac intermittent fasting și am zis că, păi atunci hai că după weekendul ăsta ne apucăm. Vreți să mâncăm tot ce... Dar nu, că la intermittent fasting doar e că poți să mănânci, adică ne-am gândit și noi, nu-i că îți potrivești ce ții, că poți să mănânci dacă ai o poftă, dar numai că trebuie să mănânci în orarul ăla. Noi am mai ținut intermittent fasting, eu am mai ținut în trecut odată, o perioadă și a funcționat până la un moment dat, după aia nu mai funcționa. Uite, chiar acum mă aduc aminte că mi-a zis Ana Maria, prietena mea din Germania, ea mi-a zis că așa o slăbit acum și o zis că vrea să facă iară, că o slăbit mult. Și i-au născut două luni după mine. Dar nu, intermittent fasting e cunoscut. Și e foarte recomandat pentru persoanele care au diabet, de obicei fac intermittent fasting. Și intermittent fasting și keto, sunt anumite diete care merg la persoanele care au diabet. În fine, am zis că ne apucăm amândoi, așa că o să ne vedeți pe amândoi de acum la intermittent fasting. Să ne vedeți slabi. E, încet cu încet, așa. Dar să cam dă, eu cam dădeam un kil pe săptămână cu intermittent fasting. Deci, într-o lună dai 4 kg. Nu zic dacă nu e mult, până la vară ai dat 10-15, arunci, așa. Tu când dădeai deja 5 kg, arătai foarte, foarte slab la purtă. Știi, când făceam, până acum noi detoxurile. Deci, o să vadă imediat. E important e când dai primele chili, că după ce dai primele chili începi să te simți așa de bine, că nu vrei să te mai întorci înapoi, adică îți place, începi să-ți placă să continui așa, că te simți comod și după mine o să meargă chestia asta. Pentru... Și dacă ne ținem amândoi, eu cred că e ceva care merge bine pentru amândoi. Și... Da, așa că asta o să facem.
Da, ele astăzi nu mai jucă reală, nu mai în picioare și au început să vorbească și mai mult. Ele mă cheamă pe mine, mama, când mă vrea pe mine. Știi că mă cheamă pe mine, nu-i că cheamă așa. Și azi ne-am dat seama că ea zice pur și simplu Anana, zice că vrea la Nani. Vrea să facă Nani. Și că eu mereu îi spun, hai, mergem la Nana. Și i-am învățat și ea, Anana. Și e tare fain. Vai, că îmi spunea și lui Adrian, când vine să mă închid cu ea așa într-o cameră și să-mi țin așa ochii închiși, să stea ei timpul oprit în loc, să nu mai crească, parcă crești prea repede. Și în fiecare zi face lucruri noi și îmi vin să o mănânc, mă uit acum la monitor cum doarme. O adormi fără plânsete în seara asta, fără nimic. Deci e pur și simplu. Începe perioada aia când e așa de drăguță și parcă nu vreau să treacă perioada asta prea rapid, parcă fuge așa. Fugi bebelușia ei printre degete. La măsuță aici, la ea, azi o mâncat, i-am dat spanac, i-am făcut niște spanac așa, mai făcut așa în abur. Vai, l-am mâncat, ca pie l-am mâncat. Și seara i-am dat iarăși tot așa un pic de spanac cu o leacă de piept de pui fiert. Că pieptul de pui îi place foarte mult. Vai, l-am mâncat, nu are treabă, îi place să mănânce. Deci nu avem treabă, numai că trebuie să văd mereu să nu o deranjeze, să nu o deranjeze alimentele și să țin minte ce alimente i-am dat și mi se pare mie că o deranjat, o să rezolv pentru ea, dar na. Îi o scumpenie de copil. Când îmi scrieți în comentarii acolo că ce scumpă e că o mâncați, mă gândesc că păi da, normal, că și eu când o văd, vin să o mănânc așa dulce și drăguță. Da, bun, prieteni, noi o să vă lăsăm aici. Weekendul ăsta urmează un weekend mai plin, așa, pentru că este încoronarea regelui. Nu vreau să mă punem să facem polemică, cum mai ești așa, când a murit regina, au ieșit de polemică și aici pe canal și pe alte părți. Este un eveniment în istorie pe care nu o să mai repeti și țara sărbătorește. În Anglia țara sărbătorește, asta este spiritul. Aici spiritul în țară este un spirit de sărbătoare în weekendul ăsta. Pentru că și luni este liber anumea, pentru că se face coronarea și la noi la biserică se face un prânz. Și pe 1 mai românii s-au dus la mici, la bere, o sărbătoare lungă, așa că... Aici e o sărbătoare națională, e ceva, indiferent cât îți place sau nu-ți place, regi sau nu, e ceva, un eveniment istoric care se întâmplă odată în viață să-l vedem și... Se face și, asta vreau să zic, se fac foarte multe prânzuri din astea, picnicuri, diferite evenimente în weekendul ăsta, în privința încoronării, dar se face și la noi la biserică un prânz după biserică duminică, unde sărbătorim încoronarea oricum. Dar normal că ne gândim și dincolo de regile pământesc. Dar, da, o să vă arătăm și de acolo un pic, o să vă... Arătăm cum s-a făcut, fost încercăm să vedem dacă ce se mai face pe aici, pe lângă noi, cât putem și noi, dar o să încercăm să facem, să avem un weekend relaxant cu Emma și cu Jayden și cu Ellie, că Andy o să fie plecat weekendul ăsta, dar am vrea să ieșim mai mult cu ei, nu să ieșim în sensul, vezi tu, Doamne, dar nu să stăm cu ei, să ne jucăm, să ieșim în grădină, să ne plimbăm, să... Nu fac treaba așa mult în weekend, vreau să profităm că și Adrian liber luni și... Na, și de vineri ești liber. De fapt, voi când vedeți vlogul ăsta, Adrian deja e liber. Și... Da, asta o să fie. Bun. Bun, vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Mulțumesc o dată de like, mulțumim de abonare. Chiar sunteți un număr mare care v-ați abonat în ultima perioadă. Sunt curioasă dacă până vineri suntem deja... 4500, tu ce zici? Că mai lipsesc puțin să fim 4500. Cine știe, s-ar putea să fim... Dacă nu suntem vineri 4500, vă încurajez cei care ne vizionați și nu sunteți abonați, să vă abonați. Că dacă ne vizionați în mod regulat, mă gândesc că vă place să vedeți ce publicăm aici, așa că de ce să nu vă abonați și voi acolo, să ne încurajați și pe noi să continuăm. Că câteodată mai ai zile așa când te descurajești, măcar așa când vezi câte un om, doi, că mai comentează, că mai faci... O abonare, un dă un like, te încurajează și pe tine să continui în munca asta. Bun, noi vă salutăm. Ne vedeți în zilele următoare slabi, ca atrași prin inel. Și... Nu, morți de foame. Nu. Bun, vă salutăm, prieteni, pa!